Hei, salutare lume, sunt Crazy Gaming și bine ați venit la partea a doua din Counter-Strike. Episodul al doilea, nu partea a doua. Așa. Nu mai jucăm pe respawn. Jucăm pe în public. Mapa e de nuke. Opa. Lag. Am murit din prima. Asta e. A fost foarte mare lagul. Oricum o să vă uitați. Bebelușu. Am văzut mulți player cu numere Bebelușu și am căutat eu pe ele, m-a interesat. Și Bebelușu ăsta e un CFG cu AIM în el. Cu 50% AIM. 50-55 așa. Oh, se mișcă greu. Așa. Să-mi lăsați și mie odată jocurile alea nenorocite, cu cerințe, cum v-am spus eu, mai mici, așa. Sau dacă vreți să vă apuc de San Andreas. Că nu vreau să fac doar serii de Counter-Strike și altele. Am făcut și o serie de Happy Wheels, partea 1, partea a doua trebuie să apară și ea. Acum m-am gândit să filmăm un CS și după aia, cred că mâine o să filmăm, bun. Și mâine o să apară Happy Wheels, partea a doua. În partea 1 nu prea o să mă auziți, deoarece am făcut foarte încet pentru că deoarece. Nu, e imposibil, ce se întâmplă. Refresh. Da. Intrăm acum pe respawn. Hai să intrăm pe respawn. Nu că sunt o perioadă pe respawn-uri sau de-astea sau... Mi-e silă să stau să aștept. Așa și... În fine. Așa, deci să revenim la treaba noastră. Am vorbit așa încet pentru că dormea tatăl meu și a spus că pot să filmez, dar numai cu o condiție. Să vorbesc încet. Nu m-a ajutat acest lucru cu vorbirea încet, cu vorbitul încet. Opa, așa. Opa, uite un fraier. Uite un fraierică. Lagul mătii în gât. Tu-ți gura mătii, de lag împuțit. Te-i una, așa. Că l-am luat. Dacă mai e un handicapat aici care pleacă, Doamne, lagul mătii. Nu să scuzați acest lag. Tu-ți gura mătii. Mătii, headshot. Mor firai al drept. Mor și tu firai al drept. De ce bolan. Ia mă care mai... Măi, ești de bun. Mor și tu firai al naibii. Al dracu lag împuțit, s-a găsit un acum când se filmez. Aveam FPS-ul până înainte și acum nici nu mai mi-apare FPS-ul. Ce joc de cahat. De cahat. Am inventat un nou cuvânt. Cahat. Dai mă! Dai-mi bot. Ai mai vreun fraier pe aici care vrea să-i dau cu coltul headshot. Opa, e un fraier aici, cred. Fraierul ăsta de la mine din echipă. Morții lui de lag împuțit. Vreau să-mi scuzați lagul, dar calculatorul meu are chef să se joace cu nervii mei. O să mă joc eu cu nervii lui când îi fut un picior în unitate. Ia dracu. Așa. Vreau să vă mai spun nu mai vreau să-mi lăsați RAM și de-astea, că nu RAM-ii contează în joc. Vreau să-mi lăsați o placă video bunicică, nici prea scumpă, una ieftină, dar bună, încât să meargă FIFA 13 sau FIFA 14, una dintre ele. Headshot. Da, deci nu uitați să-mi lăsați în comentarii neapărat. Ca să putem să începem seria de FIFA
și celelalte jocuri. Și bineînțeles că... Opa, uite fraier. Fraiere morfi Royal Draco. Mamă, la gumăt. Tu-ți gura, mă. Morfi Royal Draco de jocul ăla. Zice la mea. Bă, putu chiosule, bă. Headshot. Morfi Royal Draco de jocul. Mori, așa. Opa, alt șobolan. Morfi Royal Draco. Mori, așa. Ui, gura. Așa. E un șobolan de la mine de echipă pe aici. Headshot. Tu-i gura lui de șobolan împuțit. Opa. Dead. Top. Hai un silent run. Fiu. Silent run. Opa, uite o fraierică. Cu pula mică. Opa, nu ascultați prostiile mele și că am vorbit încet. Tu! Doamne, uite și copii la canalul meu. Chiar dacă am 3 abonați. Poate se uită. Așa. Și arătați și prietenilor voștri videoclipurile mele cu handicapați care îmi fac lag, ca să am și eu mai mulți subscriberi. Așa, toți gura mă, te dragonești. Unde ești? Bă, de ce nu-mi lași mie un frăgare? Te dai mare că le iei în lamă? Era cât pe ce să fac linii. Hai mă, vină încoace. Vină încoace, puți. Nu. Unde ești, Aldoria? Te știu pe tine, știu eu cu ce unde. Mori, bă, iată-l. Toți la gumă, tringut. Doamne, se mișcă în poze. Ce caracter tâmpit. Deci neapărat îmi trebuie să placă video urgent. Nu o fi Royal Draco. Nu. Bun. Până acum avem 22 cu 9. Ia să încercăm să facem ace. Sau semi-ace. Deci mai trebuie să omorăm încă 3 să facem ace, încă 2 să facem semi. Bă, uite un fraier aici. E fraier de care? Un șobolan împuțit de bibliotecă. Morfi Royal Draco, bă. Bă, băiatule, bine. Mă oprești pe mine din cursa de a face semi, uite, un șobolan. Bă, ești nebun. Umbli cu penumbre, cu umbre de-astea. Și fiind vorba de umbre și penumbre și... Trebuie să mă apuc de serie și de penumbra. Nu penumbra. Am puțină față din penumbra, nu. Nu vreau penumbra. I-am amintit de ceva straniu, nu vreau penumbra. Niciodată nu să mai merge penumbra în viața mea. Eram tânăr, fecior. Așa, eram penumbra în calculator. Mă făcut, fie să te arde în mână. Dacă nu ești pe zonă și nu-l omoră Royal Draco, așa. Așa, era o fază cu știi pe aici și m-a căcat pe mine. Și a durat vreo... Foai de mine. 3 zile la rând în continuu, mă chinuia să fac o misiune cu păienjii aia handicapați și proști și... Trebuia să pun niște bolovani în găuri și găoaze și... Iar vorbesc scurt. Doamne, ajută-mă să mai vorbesc scurt. În față cu copiii ăștia care o să se uite. Bine, că mi-a exclus să se uite și... adulți. Nu adulți. Așa. Avem 27 cu 17 și avem numai propuneri pe server. Uite, unul acolo. Morfi Royal naibii, că știu că ești aici. Nu mă poți opri, băi, să-ți dau hit, băi, băi. Tu erai găuzare. Fi Royal Draco. O să nu va înțelege capul. Că-l pe ăsta cu polarul. Băi, ștechere. Morfi Royal Draco. Așa. Stai la omor, că l-a dezbate. Fă-tu-ți! Loc să-l omor eu fragarul drept. Bine, m-am uitat să fragarul, că eu vreau să-l omor, da. Hopă! L-am luat pe Muxara. Așa, i-am dat la bot. Oli i-a pus. Tu-ți gura, mămiticii tale, care te-a făcut și te-a creat și te-a făcut actul ăla de atât ce
timp ce îți făceam cartofi prăjiți cu usturoi. Telefonul. Da? Bine.